Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru prima lună de toamnă, luna lui septembrie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus, sau poate ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc încă de la început tuturor celor care mă susțin și sunteți deja aici alături de mine, iar susținerea voastră prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gândurilor voastre de bune și gesturilor voastre de apreciere, trebuie să vă spun că mă face să continui cu acest proiect minunat numit Tarot Flori de Loto, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Desigur, pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal și vouă, de asemenea vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă și abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, așa cum mulți dintre voi deja v-ați obișnuit la lecturile noastre generale de lună, haideți să vedem din punct de vedere astrologic cum va fi luna septembrie, așa foarte pe scurt. După cum bine știm, am avut niște luni foarte intense de vară, iulie, august, cu multe evenimente astrologice importante. Așa că septembrie vine după această perioadă în care multe lucruri s-au schimbat, unele poate fără să fim pregătiți pentru ele. Așa că dacă iulie-august ne-au cam pus în fața unor situații pe care nu le-am putut controla, septembrie vine cu o energie un pic mai așezată. Asta nu înseamnă că totul se liniștește așa dintr-o dată, ci doar că începem cumva să ne găsim locul în această realitate care s-a cam schimbat. Nu mai suntem în aceeași agitație în septembrie, cum eram până acum, dar, cum am mai spus, asta nu înseamnă că totul se va așeza așa fără niciun pic de zgomot. Avem o quadratură importantă între Venus și Pluton, exact pe 15 septembrie, care va mai deranja, care va mai scormoni niște lucruri care pot aduce tensiuni, reacții puternice sau situații pe care noi oamenii poate de multe ori am fi preferat să le lăsăm acolo unde erau. Dar se pare că septembrie nu vine să ne promită, domne, nu se va mai întâmpla nimic neașteptat, dar cel puțin vine cu șansa asta de a ne așeza puțin după toate schimbările ultimelor luni și de a găsi așa o direcție, așa cum am mai spus, într-o realitate care deja s-a cam modificat. În ceea ce vă privește strict pe voi, dragilor din Gemeni, din punct de vedere astrologic, septembrie va pune accent pe casă, pe familie, pe viață personală, dar și pe felul în care voi comunicați cu cei din jurul vostru. Așa că este o lună în care puteți simți nevoia să puneți un pic de ordine în anumite situații, să vă clarificați, nu știu, mai bine care sunt prioritățile voastre, iar către finalul lunii, atenția voastră se va muta către prieteni, proiecte și planurile voastre pentru viitor. Dacă vorbim de muncă, atunci puteți avea parte de niște schimbări în modul în care voi lucrați sau de o perioadă în care va trebui să vă reorganizați un pic activitatea, să vă reorganizați un pic comunicarea și colaborarea cu ceilalți. Aceste lucruri, comunicarea, colaborarea, vor fi foarte importante pentru ca voi să obțineți rezultatele pe care vi le doriți în câmpul muncii. La partea banilor, financiar, luna septembrie cere un pic mai multă atenție la cheltuieli și la modul în care voi vă organizați în general bănuții, pentru că pot apărea discuții, pot apărea decizii legate de bani care să vă determine să vă gândiți poate mult mai serios la stabilitatea voastră financiară. Dacă vorbim de relații, în relație comunicarea devine esențială. Puteți avea discuții importante, poate despre casă, familie sau, de ce nu, despre direcția
în care merge cuplul vostru, relația voastră. Unele lucruri pe care voi le-ați cam evitat în ultima vreme pot ajunge acum pe masă și pot cere o soluție. Pentru cei singurei, la voi pot apărea tot felul de șanse prin intermediul prietenilor, al grupurilor, al activităților comune sau în mediul online, de ce nu? Este o perioadă în care o simplă conversație se poate transforma într-o apropiere, mai ales spre finalul lunii septembrie. Și acum, haideți să vedem ce ne spun și cărțile. Pentru cei care nu știți, avem aici 4 cărți din oracolul frunzelor de ceai. Să vedem așa, pe ansamblu, cu ce iese în evidență fiecare săptămână întreagă a lunii septembrie. Și ce să vedeți? Avem încă din prima săptămână, avem inelul, care ne poate vorbi de o căsătorie care va avea loc sau ceva romantic. Dar, de asemenea, putem vorbi de o înțelegere la nivel de afaceri, la nivel profesional, o colaborare importantă care se preconizează a fi pe termen lung. Cea de-a doua săptămână avem buchetul, niște complimente din partea unui admirator sau din partea unei admiratoare, niște laude pe care voi le veți primi. Cea de-a treia săptămână avem scutul. Se pare că veți avea nevoie să fiți un pic atenți și să vă protejați de ceva anume. Poate să fie pe orice domeniu, dar veți avea nevoie de protecție și în special protecția pe care voi înșiși vă puteți da. Asta înseamnă că aveți și capabilitatea să o faceți. Cea de-a patra săptămână avem fulgerul. Ce ne spune? Controlați-vă furia sau e posibil să aveți regrete după. Asta înseamnă că veți fi provocați probabil de o situație sau de o persoană, de niște energii și voi va trebui să fiți foarte atenți ce reacție aveți. Încercați pe cât posibil să evitați reacțiile violente de furie, da? Pentru că vă pot crea probleme și repercursiuni pe care le veți regreta. Haideți să vedem care este energia generală pentru dragii mei din Gemeni în luna septembrie. Care este energia generală pentru dragii mei din Gemeni în luna septembrie? Ia să vedem. Vindecare. Ce frumos! Și culoarea asta, violet foarte deschis. N-ar fi rău dacă aveți sau ceva de această culoare să o folosiți. N-am spus acest lucru vis-a-vis de culori până la voi. Acum am simțit nevoia intuitiv să o spun. Poate că pentru unii are un anumit sens. Pe de altă parte, ce ne spune acest mesaj? Spune așa: binecuvintează-i pe toți cei care au nevoie de vindecare, de speranță și iubire. Mai departe ne spune: Spiritule, dă-ne puterea și înțelepciunea și călăuzește-ne către calea stării de bine. Mai simplu așa și mai pe înțelesul tuturor, aș spune că energia voastră de fapt ne vorbește de vindecare, de acea vindecare de care voi aveți nevoie, de acea vindecare care să vă aducă speranță, să vă aducă iubire, să vă ajute să găsiți puterea și înțelepciunea de a merge spre mai bine. E ca și cum e o lună în care voi încercați să vă reparați, să vă refaceți. Nu știu, poate să fie ceva în viața voastră care v-a cam obosit, care a durut, care a fost neclar, care a rămas poate nerezolvat. Și acum, în această lună, începe să se așeze oarecum. Nu trebuie să fie neapărat ceva foarte grav. Da? Poate fi pur și simplu o perioadă în care voi vă recăpătați liniștea, puterea și echilibrul. Da?
Totuși, sunt aici niște cuvinte precum vindecare, speranță, iubire. Asta îmi spune că nu este o energie rece de tipul gata, rezolvăm problema și mergem mai departe. Este mai degrabă o revenire după ceva care deja s-a consumat. Voi nu doar că veți trece peste ceva, ci veți înțelege multe lucruri din experiența respectivă pe care ați avut-o și deveniți mult mai puternici. Da? E și ca o lecție de viață. Așa că, din câte văd aici, se verifică oarecum și această energie astrologică cu care vine această lună septembrie în general. Haideți să vedem totuși ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Gemeni în septembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem un 8 de cupe, un as de monede, o nouă șansă, uite, de oportunitate de a face bănuți. Și avem Marea Preoteasă. Interesant aici, un 8, dragilor, nu știu dacă voi ori vă pregătiți să plecați de la un job, ori aveți în cap să o faceți, ori vă gândiți deja, Dumnezeu, vor face niște restructurări și cu siguranță intuiți, să zicem așa, că va trebui să părăsiți un loc de muncă. Totuși, cu asul ăsta de monede, tind să cred că va fi o decizie a voastră de a părăsi un loc de muncă pentru o altă ofertă care vi se oferă. Optul de cupe, în acest caz, eu aș spune că vorbește tare mult de această plecare în care voi nu vă mai regăsiți. Căutați o activitate care să vă aducă mai multă satisfacție, să renunțați la un proiect care nu mai are sens pentru voi. Sau pur și simplu vă schimbați direcția profesională, poate că, nu știu, înțelegeți că, dom'le, am nevoie de ceva mai potrivit pentru mine. Și apare acest as de monede. Un as de monede care ne vorbește poate de un nou job, cum am mai spus, de o nouă ofertă concretă, deci ceva concret în care puteți semna un contract. Sau începeți un nou proiect care poate crește. Primiți o șansă profesională stabilă. Puteți începe o activitate pe cont propriu. De ce nu? Ce mă intrigă un pic este Marea Preoteasă. Marea Preoteasă vorbește de ceva ce se desfășoară discret. E adevărat, se pare că veți avea intuiție bună, mai ales când trebuie să luați această decizie, să observați lucruri pe care alții poate nici nu prea le văd, dar e posibil ca pentru acest job voi să trebuiască să vă pregătiți sau să studiați, să cercetați sau pur și simplu să stați așa ușor în așteptare, fără să faceți prea mult zgomot. Este un soi de înțelepciune tacită în care nu spuneți prea multe, iar aceste lucruri se vor desfășura foarte, foarte discret. Și bine faceți! Acum, cunoscându-vă pe voi, nu sunteți cei mai secretoși, ca să spunem așa, dintre zodii. Și că totodată știți cum e, până nu te vezi cu saci în căruță, trebuie să mergi strategic. Pe partea bănuților avem îndrăgostiți, arcanul vostru major care vă și reprezintă, ca și zodii, avem un 8 de monede, încă o dată se repetă 8. Și aici avem și nebunul. Hei, aveți grijă cu bănuții, dați dovadă de maturitate în această perioadă, pentru că există tendința asta să tot cheltuiți. Nu știu dacă pe partea asta banilor voi trebuie să luați o decizie financiară importantă.
ori între două surse de venit, ori între două șanse de a face bani. Ori sunt niște bani pe care voi îi câștigați împreună cu altcineva, cu partenerul, poate. E vorba de o decizie financiară care e posibil să vă facă bine pe termen lung. Dar acum, cu acest 8 de monede aici, eu aș spune că cumva voi, într-adevăr, banii pe care îi văd eu că i-ați câștigat în septembrie sunt mai mult din propria voastră muncă, din propria voastră pricepere. Că puteți să vă măriți veniturile și asta se poate, dar asta pe măsură ce voi deveniți mult mai buni în ceea ce faceți. Și aici se vede atitudinea asta de a învăța ceva nou, ceva care să vă aducă niște bani în plus, să vă crească un pic veniturile. Eu aș zice că încet, încet, într-adevăr, se poate construi o situație financiară mai stabilă. Ce mă intrigă nebunul. Nebunul, nu știu, zodia Vărsător, poate vă spune ceva, poate l-aveți pe ascendent. Dar la partea banilor, nebunul îmi spune că e o sumă care vine dintr-o situație nouă. Posibil să fiți tentați să investiți în ceva prin ideea lasă că să vezi ce bani îmi ies de aici. Totuși 8 lângă nebun îmi vorbește de un început de maturizare pe planul banilor. Adică nu ne vorbește de... E ca și cum ai zice, da, dom'le, eu chiar vreau stabilitate financiară, chiar vreau să-mi iasă. Dar în același timp, gândiți, fiți atenți. Pentru că nebunul în anumite condiții chiar dă dovadă, ne arată, dom'le, a gândit-o, e bine, a analizat, a obținut informațiile. Totuși, în cazul vostru, e oarecum la început. Gândurile voastre, într-adevăr, sunt bune, sunt mature, dar trebuie să fie și acțiunile. De asemenea, fiți atenți la detalii, că există această oportunitate de a face niște bani în plus și în felul ăsta să vă consolidați un pic mai bine partea financiară, da, există. Dar fiți atenți, nu mergeți decât pe premiza mentală, faceți ceva concret. Fiți atenți la detalii, pentru că e o decizie importantă pe care o veți lua în această lună. Mergem mai departe, haideți să vedem pentru partea de relație, cei care vă aflați într-o relație, indiferent cum este ea, de conviețuire, de logodnă, de căsătorie, indiferent cum, avem justiția, două arcane majore, avem justiția, încă o dată zodia Vărsător, la steaua. Aici avem zodia Balanță și aici sunt zodii de aer, la fel ca și voi, și aici un 4 de monede. În relație, dragii mei, am trebuie să vă spun că pe 22 septembrie avem și echinocțiul de toamnă și soarele intră în Balanță, deci cu atât mai mult începe să-și arate, ca să zicem așa, energia. Ce înseamnă asta? E posibil să aveți o discuție serioasă despre viitorul relației voastre. Se poate lua o decizie importantă în doi. Pentru unii dintre voi o relație chiar poate deveni oficială prin căsătorie sau prin acte legale, da? Sau e posibil ca fiecare dintre voi să-și asume partea lui și atunci partea lui, dom'le, uite, de asta mă ocup eu, de asta te ocupi tu, da? Cumva să se împartă sarcinile în mod echitabil pentru a vă îndeplini un vis, pentru a obține ceva important atât pentru voi cât și pentru partenerii voștri. Este, cum să zic eu, lucrurile încep să devină un pic mai clare, dar se pare că în mare parte este ceva destul de serios. Ceva destul de serios pentru cuplul vostru în această lună. Steaua,
așa cum am mai spus, e ceva de suflet, ceva ce voi vreți să obțineți. Eu aș spune că ne poate vorbi Steaua de asemenea și de o perioadă în care lucrurile încep să se vindece în relația voastră, după o perioadă grea în care voi poate v-ați pierdut încrederea unul în celălalt. Încet, încet începe să vă recăpătați această încredere. E o perioadă mult mai liniștită, mult mai frumoasă, există un plan de viitor sau, dacă nu, poate unul din voi doi dă încredere și celuilalt. Și atunci perioada este una mai liniștită, mai armonioasă. 4 de monede îmi vorbește de o stabilitate concretă, îmi vorbește de asemenea de o relație stabilă, o relație în care amândoi vreți siguranță, vreți continuitate, vreți să construiți împreună poate o casă sau o situație materială mult mai bună. Unul dintre voi este foarte protector și există dorința asta de a păstra, efectiv de a păstra relația. Așa că eu nu văd o lună rea deloc, o lună în care tot zbuciumul poate pe care l-ați avut cu ceva luni în urmă se mai aplanează și chiar va aduce o stabilitate la modul concret în relația voastră. Cei care sunteți singurei, avem un 8 de spade și o să vă spun ceva interesant la final. Avem un 8 de spade, avem un 4 de bâte și un paj de monede. Dragilor, nu știu ce s-a întâmplat cu voi, dar acest 8 de spade mie îmi spune că ați avut și poate încă mai persistă acest lucru la voi, ați avut o anumită teamă să intrați într-o relație. De ce? Poate că v-ați temut, dacă o să mă rănească din nou. Și ați început așa să tot vă gândiți prea mult, să vă faceți scenarii, să nu avansați, dar lasă că până nu mă conving eu, dar nu mai stau eu, nu mai vreau ca să mai fiu rănit. Da? Parcă ți-e frică să intri într-o relație și lucrurile astea te fac să-i ții la distanță. Nu o să fie chiar așa cum vă planificați voi și dacă mă întrebați pe mine, foarte bine că nu o să fie așa. De ce? Pentru că avem un 4 de bâte. E posibil încă în luna lui septembrie să aveți vreun eveniment important. Că e de familie, că e cu prietenii, că nu contează. Undeva unde lumea cântă, râde și dansează, se simte bine. La acest eveniment avem un paj de monede, nu știu, zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Acest paj de monede, ce ne spune el? Păi el ne spune că e posibil să apară o persoană nouă, serioasă, interesată să construiască alături de voi ceva. O puteți cunoaște prin poate cineva chiar de la muncă, de la școală, de la un curs, da? E ceva care începe treptat, începe încet, dar este cineva care își va arăta interesul față de voi prin gesturi concrete, nu doar prin vorbe. E o persoană ori tânără sau o persoană cu energie foarte serioasă și foarte practică. Așa că nu e chiar așa acela negru pe cât credeți voi cu acest 8 de spade. Acum, ce vreau să vă spun? Se repetă foarte mult cifra 8. Avem aici 8 de cupe, 8 de monede, 8 de spade. Iar lucrul ăsta mie mi-a atras atenția și chiar aș vrea să spun câteva cuvinte. Faptul că ni se repetă acest 8 îmi sare în ochi acel arhetip al puterii, al celui care manifestă, cel care își asumă puterea, care preia controlul asupra unei situații și o transformă în ceva concret. Este o lună a faptelor pentru voi, dragilor. Nu mai este vorba decât de cuvinte, decât de gânduri. E vorba și de fapte. Și arată dorința poate a voastră sau a energiei generale care vă caracterizează în această lună de a prelua controlul, de a obține un rezultat, de a construi ceva la modul concret.
Și acum, haideți să vedem și care este mesajul din grădina secretă pentru dragii mei din Gemeni, luna lui septembrie. 3 mesaje, ia să vedem ce avem noi aici. Oportunitate, ia să vedem cum s-au așezat. Oportunitate a împărți și mișcare. Ce ne spune fiecare în parte? Avem așa. Nu trebuie să cauți norocul. El vine în cele mai neașteptate momente. Pe de altă parte, avem al doilea mesaj. Împarte sau dăruiește, poftim. Albina ocupată încă își face timp pentru fiecare floare. Asta trebuie să vă spună ceva. Și mișcare. O piatră care se rostogolește nu se va prinde de ea niciodată, cum îi zice, Doamne, mucegai sau mizerie, da? Pe măsură ce se răstogolește, ca și cum s-ar curăța. De fapt și de drept, ce ne spun aceste 3 mesaje? Dragilor, de multe ori se întâmplă ca indiferent cât de mult ați forțat niște lucruri sau niște situații, ele să nu, cum să spun eu, să nu vă dea rezultatul pe care voi vi-l doriți. Ați încercat odată, de 2 ori, vedeți că nu merge, înseamnă că nu e momentul respectiv. De ce? Pentru că de foarte multe ori, așa zisul noroc sau așa zisele șanse bune pentru fiecare dintre noi vin de multe ori în cele mai neașteptate momente și probabil că luna asta, septembrie, va avea unul din aceste momente neașteptate. Pe de altă parte, faceți-vă timp pentru lucrurile importante. Albina nu sare așa de la ia fiecare floare în parte care pentru ea contează. Pentru că așa trebuie să faceți și voi. Să luați pe rând, nu pe sărite, acele lucruri care chiar contează pentru voi. Și în altă ordine de idei, acționați, dragilor. Acționați, faceți lucruri concrete, așa cum bine vă vedem, metaforic vorbind, o piatră care se rostogolește, care se mișcă, niciodată nu se va pune acea mâzgă pe ea. Da? Zise toate acestea, cam aceasta a fost lectura generală pentru luna septembrie, pentru voi, dragii mei din Gemeni. Eu vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături și vă aștept desigur cu mare interes și la lecturile noastre viitoare, cele săptămânale, dar până atunci nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina, iubirea să vă însoțească la fiecare pas. Dragilor, un septembrie de poveste.